Minduieri, steaua noastră ea stea rații, limba-i câmpul fără gârnu, apa pritarău nu treații, calul lagă fără fărnu. Casele s-a îngubărară, poarta înclisă la gărdină, pluglu nu poate tasară, herlui lânzit de ruzină. Chicutli nu sunt de apă, seamchele tutlia vimtul, agârșarea groapă sapă, lunina o azgruma stimtul. Cartea albă, tu disclisă, zboară așteaptă rădăpsiti, câte ori dit la ea chisă nu iesi dit permiti. Limba care e agârșare, somnul care aduce moarte, ea va-și află i tripseare și sihie mași tu carte. Păpânia mei, tu munță m-aș bănară, fuzea de iarnă, soarele m-aș căfta, și ți-a drară hoară după hoară, și tu ca fi casă, soarele-l dănăsea. Trasversă sânză, vârnăoar nu vrură, ti mală-mă, ti locuri și ti aveare, de multe ori ni casă nu-și avură, trasaflă iarba bună ti pășteare. Are urmări de lapte, ei virsa de stănuri de țeru spinzurate, snucheară limba-și fara înghisa și în altul muntele era crivate. Tu fechea tot sum cap, ca fi ficior, ma vârnăoară polim nu-și avură, hârnira mirării cu cașlua lor și cu lâna oilor lumea o înviscură. Pritisii trec păpânia mei prea halea, cârvăni îndrepță ca la numtă, ma când o lav do cântisli de jale, ca penurii tu inimă-i se plâmtă. Cântic ti paploa meu. Paploa meu fuzini heamă, oasele și-a rihnisească, lumea lui de multu-i mută și n-are cum să n-apândăsească. Oi la zgheară și ma cafta umbra lui de munte înaltu, că de când el fuzi nu-și vizură munte altu. Iarbă verde nu câftară la oi șnealele, de când paplu le-a lăsă păscură mași stealele. Cârlibana spinzurată, când-a și dieta tută, fluiara ți-a măiepsită, tră tot n-aș arma se mută. Tu cu talar goale, niei măr nu vreau răscrească, că mărații nu-și avură mâna lui ta să-i hârsească. Mandrile și-a dar cutite, când a scruți fără murmintu, chipurile le-ar cai pițer, tras plângă tu ploi și tu vimtu. Tu isin se fânărseaște, paploa meu, nu are arihate, îi se pare tot ca av de vârnă calie cum îi bate. Tu și gunea-i mea-n vâlescu, tora zved cum peste ani, paplu avea bătută tuti căiurile de pe Balcani. Neștupindu-și tu sărună, paploa meu, tras-țaflu torlu, ploaia-și vimtul ți-l chirură, de-ți aflai maș ponlu-și dorlu. Paploa meu, ia și cum vruși, locul ți astea știrnumintu, și oile arihnisite pascu, iarba de pe-a tău murmintu. Cântic de vreare. Nu te aspare că nu-și iasti cântic de birbii sum lună? Piste nopță, vrutea savză, mași ghiordanea mea ți-a sună. Ți-avză vrute, nu-i calul ațel albu țin pitricuși, piste nopță pondea sună cânticlu de-a mei minghiuși. Minduinți să dau lunină, ca luna și ca stealele, trâși tu țerlu ațelu înaltu, vrute în țarca nealele. Pistea hântii căiuri mări, ți tu suflet le adunai, trasăneavză dorlu vrute, biligiți lința sunai. Perloa meu, ahât de lungu, cât calea de mes din noi vrute, apunte va țăltindu-s, nu chiar calea, zing năpoi. Am cărună de lunină, tu ți port pe mine cântă, tine poți trasanghiez, bana mea ți torai frâmtă. Giudico balcanic, tu balcanlu căpăit de neachică seare, mi giudicară și mi culăsiră, poetă fără de patridă. Mi înviscură tu strani loxinitiei și-mi dea de răcale, lefteră salag de loc și de cuniară la pălățli de cilechi ți-nța până orie. Algai multu până chicăsii, patrida nu este peatic de loc angârdit de tămăhiari, iu creaște maș birichete, ți-u seamănă ei, tras aduca în chirdăseare de bolcă. Tu, patrida mea, zboarele alagă ca ei prunveara înainte de Paște, jvâr nu poate slita zboarele meale. Haristovă zăcu,
Îndeadit cu judicarea, duchearea trăxinitia și libertatea absolută. Patrida, nu puteți niumata luați vârnăoară, că nu știți eu am ascumtă și că nu știți că ea poate schibă, m-aș adiliatu, idee neazvimtă. Paradoxuri. Un pap și una maie a zburăscu cu nipotlu gârțeaște. Un pap și una maie cântă a nipotlui vărgăreaște. Un pap și una maie lui dipsesc cu nipotlu arbinișeaște. Un pap și una maie adivăsesc cu a nipotlui româneaște. Un pap și una maie ciudusiți mutrescu. Nipotlu le plânzi permâneaște. Xinitipseare, xeană tru patrida tu care mi-amintai, xeană troațea tru care bănețu, xeană tu patrida tru care mi turnai, iusneavin xinitipsearea înghisețu, amadia nu poți fug vârnăoară, ca n-au cheale pe-a meu trup a crescu, u portu ca fortu mășcadoară, xinitipsearea di daima tru sânzănă fu. Carmina morte carent. Poematli nu cunosc cu moartea, mașa mea litră moarte s-amintară. Limba tu care le-a spun, anarga, cât a scăpitat a gârșeare zduții. Hiu, poate, singura poetă tu lumii, ți moarte poemati amintă, ți poate tu cărță va-ți doarmă că nu va zină vârsli deșteaptă. Poematli nu cunosc cu moartea, zățea straușii latini, ma nu-i dai mașii. Poematlea mea li tu carte, volusite, nealeapte, agârșite, semnul a hânda de ună limbă ți de multu iara? Pânea de zboară. Azi frimtai ună pâne, până tora ni frimtată. Adunai zboară tu căpisteare, lințirnui și ilile scadă. Lăcărnie avui diete adunate de-a hântigeanuri cripate. Sare nu lipsea, iți lacărmă sare era. Frimtai, până sudai, până zina a luat lu tutui cântai și-i discântai. Criștea, s-a zvurnuia, locul numata lu încăpea, că pistearea nică era. Și mine, pâine după pâine adunam, tu cirea ploa inimii ei, le rădăpseam și le cuțeam. Doamne, ținiurii zmătul lumii pitrițeam, de atunci vă așteptu, a este pâine sucăftați, de iaz vă săturați, zbănați, s-amintați.